accident rutier din care a scăpat nevătămat. Ciocnirea cu un tir a lăsat însă urme pe limuzina de lux a finanțatorului Stelei. Înainte de a trimite automobilul la reparații în Germania, Becali a făcut câteva retușuri chiar în curtea casei sale. Imaginile care urmează sunt interzise iubitorilor de mașini. După ce în noaptea de marți spre miercuri s-a trezit cu un tir în portiera limuzinei care l-a costat 500.000 de euro, Gigi Becali nu a mai stat pe gânduri, a pus mâna pe unelte și s-a apucat să o repare. Lasă așa, Gigi, lasă-mă puțin. Ia-mă mâna de aici. Eu nu știu. Așa, e bine, ia-mă mâna de aici, că nu atât, că mai mult trebuie. Păi știu, dar de acolo, de sus, aia, dunga asta de sus, e dublura aia. Trebuie adus în coadă. Da. Dar de ce nu-mi dai voie mie, mă, frate? Dă-mi coadă, trebuie, stai, că trebuie amândouă, stai. Bă, Gigi, trebuie să o iei de sus, mă, mâncați așa. Mă, că nu știu. Da, mă. Da. Da, Dar aici trebuie de sus, dacă. Lasă, mă. Dar eu știu că de sus. Dar ce tir a fost asta? Gata, lasă așa, lasă așa, gata. Ia. Gata așa. Stai, mă. Ia-mă, lasă, închide-mă ușa, că nu-i gata. Înțelegi? Stai, să poți să închizi ușa, înțelegi? Că trebuie bătut aici. Păi lasă-mă cu... O roată de iarnă dacă ai. De bună, asta e. Ai băgat-o înapoi. Am băgat-o, dar trebuie. E de-aia, trebuie. Am băgat-o eu înapoi. Lasă-o să Trebuie. Da? E așa de urât. Lasă-o așa să văd. Suspicios, finanțatorul Stelei crede că accidentul petrecut în Piperam nu a fost deloc întâmplător. Nu-mi explic cum să intre un tir în tine, să vrei să conduci și vezi că nu poți să te ferești. Aici e vorba că, așa cum s-a întâmplat evenimentul, pare atentat. Gigi Becali vrea să schimbe și culorile mașinii. Limuzina va fi trimisă în Germania pentru reparații și la întoarcere va fi vopsită în albastru și argintiu.